Bună ziua, bună ziua! Astăzi vom discuta despre scandalul Creative Monkeys versus Mikey Hash. Bă, recunosc, eu nu sunt abonat la Creative Monkeys, deci nu pot să zic cât de nedrept sunt ei sau cât de drept sunt ei. Nu le cunosc nici prea bine episoadele, m-am uitat la câteva episoade de ale lor, gen roboți, dar asta e efectiv doar o părere a mea, nu trebuie luat neapărat în serios și mi-aș dori ca fiecare să-și tragă concluziile de unul singur, nu să se ia după mine. Și mi-aș dori în prima fază ca într-adevăr greșelile lui Mikey Hash au dus la începerea acestui scandal. Mikey Hash ar fi trebuit să se informeze mai mult. Personal sunt de partea lui Mikey Hash că unele comentarii n-ar fi trebuit puse, cele mai răutăcioase. Cele care au fost bine documentate și au explicat acei oameni foarte bine, felicitări lor. Ar zice că el trece printr-o perioadă mai grea, niște frustrări probabil, dar n-ar trebui să fie. De exemplu, eu m-am dezabonat de la Ciprian Ospa, mi s-a părut că este nedrept, rău în sensul că am înțeles ce a vrut el să încerce, dar ar fi trebuit să o ia mai ușor, să explice mai mult, nu să facă efectiv să înceapă cu niște miștouri. Miștourile veneau după ce explica. Eu când am intrat la videoclip, eu n-am știut de acest conflict de-abia după ce efectiv am văzut mai bine clipul lui The Real Red, că ăla explica mai bine. Ciprian Ospa efectiv a și început cu glumele, miștourile și eu am zis. Noi am dat dreptate și mi se pare că a greșit din punctul ăsta de vedere. Înțeleg că lumea îi apreciază mai mult pe Creative Monkeys, se vede. Totuși nu înțeleg de ce nu au decât 1.000.000 de abonați pe canalul de YouTube. Na. Spre exemplu, Shelly n-ar fi meritat 3 milioane, ar fi meritat din punctul de vedere peste puțin 1.000.000 și cam atâta. Mikey Hash poate merita 3 milioane. Fie că acum dacă îi primea 3 milioane era prea egoist, deci e interpretabil. Deci na. Acum ce aș vrea este să-l înțelegeți pe Mikey Hash. Dacă a greșit, nu trebuie acum să-i tăiem gâtul. Foarte frumos din partea celor care așa. Iar domnule Ciprian Ospață, aș dori doar să fii mai atent data viitoare, să explici despre scandal, nu să intri direct în el. Explică frumos, argumentează și apoi poți să începi să te iei de persoana respectivă, că o să înțeleg și eu despre ce va fi vorba. Tot unește-te că omul ăla a muncit mai mult ca tine.